Pentru a preveni transmiterea de COVID-19 și pentru a vă proteja împotriva infecției, puteți urma 3 pași simpli. Spălați-vă pe mâini cu apă și săpun în mod regulat. Purtați masca în așa fel încât să vă acopere nasul și gura și stați la 2 metri distanță de orice persoană cu care nu locuiți. Spălatul pe mâini în mod regulat este unul dintre cele mai ușoare moduri de a ne proteja pe noi, dar și pe cei din jur. Spălați-vă pe mâini cam 20 de secunde, nu uitați zona dintre degete și ambele fețe ale mâinilor. Dacă nu aveți apă și săpun, folosiți gel dezinfectant cu conținut de alcool de cel puțin 70%. Purtarea corectă a măștii ne protejează pe noi și pe cei din jur. Purtați mască în spații închise, magazine sau supermarketuri și în mijloace de transport în comun, sau dacă nu puteți să păstrați distanța de 2 metri. Chiar și cei care sunt infectați și nu au simptome sau au simptome minore pot transmite COVID-19. Măștile chirurgicale sau cele făcute din bumbac sunt recomandate. Evitați cele din lână sau croșetate, acestea nu vă oferă același grad de protecție. Măștile trebuie făcute din 3 straturi de material, conform cu Organizația Mondială de Sănătate. Un strat interior dintr-un material absorbant, precum bumbacul, stratul de mijloc dintr-un material nețesut ca polipropilena și un strat extern dintr-un material care nu absorbe, cum ar fi poliester. Acestea pot fi spălate la 60 de grade. Puteți afla mai multe informații pe site-ul Organizației Mondiale a Sănătății. Nu uitați, evitați să vă atingeți fața, țineți nasul acoperit, evitați să dați masca jos când vorbiți cu alți oameni sau dacă vreți să tușiți sau să strănutați, dați masca jos fără să atingeți partea care vă acoperă fața și aruncați masca la gunoi dacă este de unică folosință sau spălați-o la peste 60 de grade după folosire. Măștile refolosibile, cele pe care le puteți spăla, sunt mult mai prietenoase cu mediul. Stați la 2 metri distanță de oamenii cu care nu locuiți, cam 3 pași. Purtați mască dacă nu puteți să păstrați distanța de 2 metri. Încercați să reduceți numărul de oameni cu care intrați în contact. Un număr redus de contacte va reduce transmiterea virusului. Dacă vă întâlniți cu cineva, aranjați să vă întâlniți afară, în aer liber. Dacă trebuie să vă întâlniți cu cineva în interior, deschideți geamurile și ușile pentru aerisi. Și nu uitați să curățați suprafețele din casă mai des.